Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex din studio aici și astăzi ne uităm împreună sper eu să fie cel mai complet clip pe tema asta despre noua unitate Carpurite W602BS, adică unitate, mersi bine, făcută special pentru motocicletele BMW cu integrarea cu pregătirea de navigație de la BMW și bineînțeles cu Wonder Wheel-ul de la BMW. Pentru că știți care e faza? Carpurite au modele și aveau modele dedicate de BMW de ceva timp, dar și-au dat seama și ei în sfârșit că mărimea asta de 6 inch e mărimea potrivită pentru o motocicletă. Și hai să vedem azi despre ce e vorba. Și pentru ca clipul ăsta să fie cel mai complet clip despre W602BS de pe internet, trebuie să facem o chestie. Odată să discutăm ce aduce nou, al doilea să facem un test rapid, să intrăm prin meniuri, să vedem toate funcțiile, cum se organizează, ce avem în plus, ce avem în minus, toată partea asta. Și 3, bineînțeles, cum am obișnuit și în clipurile anterioare, să ne suim cu el pe motocicletă, să vedem cum merge la drum, dacă avem ceva probleme, dacă avem ceva bug-uri, dacă e fain, dacă vedem pe ecran, dacă ne deranjează ceva, ce ne place și așa mai departe. Așa că, pentru prima parte de astăzi, aici alături de asistenta mea Mini, o să vă dau o listă, o să trecem printr-o listă de chestii care, cum să le zic, sunt chestiile care îmi plac la el și la final, nu vă temeți, o să trecem cu siguranță și prin toate chestiile care nu mi-au plăcut la el și mai ales ce bug-uri am întâlnit, că am o problemă destul de gravă cu el, așa de gravă încât o trebuie să discut cu Carpurite, să le scriu despre problema aia. Bun. Și astea fiind spuse, ce e nou la el și ce îmi place. În primul rând are un display nou de 1000 de nits. Într-adevăr, nu e cel mai puternic de pe piață. Știu că sunt unități de la alte firme care ating un peak brightness. Asta nu e peak brightness, e brightness-ul normal, deci nu maximum. Că alte unități de la alte firme nu se laudă cu brightness-ul constant, ci doar cu peak brightness-ul pe care îl au. Dar ăsta are un peak brightness de 1000 de nits, ceea ce e destul de mult în clasa asta de produse. Pe lângă asta, cred că e prima unitate de genul ăsta pe care am văzut-o eu, care vine cu dual Bluetooth. Adică are două unități mai noi de Bluetooth în ea, ca să permită, cum să zic, o conexiune mai stabilă și mai ok cu două căști. Adică, teoretic, asta e prima unitate în care poți și tu și pasagerul tău să vă conectați la ea, pentru că are antene, practic, sau, cum să le zic, module Bluetooth separate pentru două persoane. Ceea ce e o inovație. Deci e o inovație în clasa asta, că nu mai știu niciun device de genul ăsta care să aibă dual Bluetooth. Unitatea vine și cu port USB-C, ceea ce e destul de des întâlnit în prezent, dar nu au fost întotdeauna. Încă sunt unități pe piață care vin cu port micro USB-C. Și dacă USB-C-ul e și pentru voi la fel de valoros cum e pentru mine, asta e o veste super bună. Și altă chestie foarte faină pe care o să o vedem imediat, unitatea suportă update-uri de software over the air, adică nu mai e nevoie să o legi cu un cablu, să transmiți software prin cablu la ea sau să pui softul nou pe un card și să bagi cardul în ea, pentru că suportă prin conectarea sa la o rețea wireless și o să vedem imediat update-uri de software directe. Și una din cele mai importante chestii noi, dacă nu chiar cea mai importantă, decideți voi, spuneți-mi jos în comentarii, faptul că are o funcție de SOS, adică ea se folosește de accelerometru și giroscopul său intern să detecteze când a avut loc un accident, așteaptă 10 secunde și după 10 secunde, folosindu-se de conexiunea Bluetooth cu telefonul tău, o să folosească telefonul ca să dea, și o să vedem imediat exact cum se configurează, dar o să dea un apel, un semnal către un emergency contact sau un contact de urgență pe care tu l-ai setat. Da, repet, îl vedem imediat. Și încă o chestie faină care cred că doar la Carpurite se aplică, dar Carpurite dau 24 de luni garanție. Și asta e lista de chestii noi care mi-au tras atenția, dar acum nu prea mai e rost să vorbărim, că vorba multă e sărăcia omului, așa că hai să-l alimentăm pe USB-C pentru că putem să facem asta și să-l folosim în casă și să vedem ce găsim în el, după care îi predăm legătura lui Alex pe motor să le ia cu el la test. Și uite că avem unitatea în față și hai să vedem, am descoperit mai devreme mufa unde se bagă și ar trebui să pornească direct alimentată de la USB-C de la priză și să vedem ce poate, da, uite, la fix. Ce meniuri avem, ce setări avem, ce funcții găsim în ea.
Eu am folosit-o pe motor, dar mare lucru decât să o pun și să o perechez cu CarPlay-ul pe telefonul meu, încă nu am făcut. Deci ce vedem acum, descoperim împreună. Și hai să vedem mile pe oră, să conecta la telefon, nu vreau să se conecteze la telefon. Car Home, așa, revenim înapoi aici și vreau să văd care e dashboard-ul ăla a ei, dacă apăs pe ăsta. Deci ar trebui să schimbăm din mile pe oră, ținem 5 secunde. Nu se întâmplă nimica. 1, 2, 3, 4, 5. Nu înțeleg de ce. Și le-am și scris de problema asta și mi-au zis că da, așa trebuie să se schimbe. 5 secunde dacă țin apăsat, dar nu se întâmplă nimica. Ia să vedem la temperatură. Uite, temperatura s-a schimbat. Oare pe odometru trebuie să țin? Da, ok, eu țineam aici pe unitate, trebuie să ții pe odometru ca să se schimbe. Bun. Unghiul merge, vedeți? Funcționează sus, temperatura, Bluetooth-ul închis. Asta e telefonul meu. Bun. Ce mai avem aici? Information, informații la motor nu are ce citi în momentul de față, că n-ai alimentat pe USB, nu e alimentat direct la motocicletă. Și hai să ne întoarcem înapoi aici. Uite că mai aveam ceva. Deci aici sus e asta de luminositate. Ia să dau la maxim. Deci am oprit auto brightness-ul și am dat luminositate la maxim și acum pornesc luminositatea automată. Așa, se dă singur în funcție de senzorul de lumină ambientală. Ceasul ăsta, ok, white mode, dark mode, day mode, cum vreți să-i spuneți, temperatura și Bluetooth oprit. Hai să ne mai uităm înapoi la meniul principal, iPlay, m-ar conecta înapoi la CarPlay-ul de la telefon. Bun, aia nu-mi interesează, Android Auto, Phone. Ok, deci nu poți să folosești Bluetooth devices atâta timp cât e conectat la CarPlay. Music, același lucru. Bun. Audio output. Poți să schimbi iPlay, the switch will be temporarily disconnected. Hai să vedem ce face asta. Audio output. Asta cred că e în caz că ai și cardul conectat la unitatea asta. Să le conectat. Da. Cazul de față nu, pentru că eu nu conectez cardul, asta las cardul conectat la telefon. Bun, un widget de muzică aici sus și mai avem o pagină. Stai. Aici ce avem? SD card, nu am niciun card pus, mountings, ăsta ce? Ok. E busola. Am busola cu inclinație, presiune barometrică, deci are senzor barometric. De aici schimb unitățile. Plusul ăsta nu știu ce face. Și busola în sine. Încolo, ia să mă gândesc, încolo îi nordul. Da, e bine, că nordul e în spatele meu. Exact. Deci pare că funcționează ok. Poate ar necesita un pic calibrată, dar nu cu mult. Bun, mai departe ce avem? Ok, pentru sunet e de asta equalizer, care nu știu niciodată sunt blulele, dar oricum nu contează din nou, că nu-mi trec cardul prin el să conteze. Asta e volumul probabil, da. Luminositatea ce am văzut mai devreme. Hai să ne întoarcem înapoi pe Home și la Settings. Și aici, sistem, limba engleză, hai să vedem, avem română. Portughese, Sweden, Poland, nu avem română. Bun. Resetare la setări din fabrică, System Version. Ok, versiunea asta, Right Drive, asta în caz că sunteți într-o țară gen Marea Britanie sau Cipru sau Japonia, whatever, care conduce pe stânga. Să dăm la User Update. Ăsta cred că e, dacă e fișier bine, un fișier de firmware care probabil trebuie încărcat de pe card, dacă aș avea un card înăuntru. Nu avem acum. Hai să vedem, funcția SOS. E activată, Emergency Contact și ar trebui să bag un număr de telefon. Ia stați așa să bag un număr de telefon. Și am băgat un număr de telefon pe care pentru voi e cenzurat acum și ăsta ar trebui în caz de un accident, de o întâmplare, de ceva, să apeleze numărul ăsta de telefon folosind telefonul conectat la el, pentru că el are în interior giroscop, accelerometru, să folosească de alea ca să detecteze când s-a întâmplat o neplăcută și să anunțe numărul ăsta de telefon. Sper să nu aflu niciodată cum funcționează, din păcate văd că nu are nicio funcție de testare,
așa că nu am cum să testez asta fără ca să fiu într-un accident, dar o să o las pornită și asta este. No, important este să știm că avem funcția asta aici, nu știm cum funcționează, dar funcția există. Bun, mai departe, wallpaper, putem să schimbăm wallpaper-urile, ok. Probabil să mai pot încărca și altele de pe un SD card dacă l-am folosit. Help, ok, nu mai am informații, să dăm un mail și... nu mai avem setări. Bun, Wi-Fi, creează o rețea Wi-Fi, vedeți că asta e on-off și ai parolă și asta ca să se conecteze ceva la el. Bluetooth la fel pentru partea de pairing cu CarPlay și Android Auto și ce mai interesant aici OTA, adică over the air, adică update-uri de făcut wireless. Și hai să vedem care e diferența între MPEG OTA și MCU OTA. Nu știu care e diferența între ele, hai să le pornim, să vedem ce se întâmplă. Check for updates. Please make sure network is in connection. Ok, mi arată ceva aici. Ok, să-mi selectez un Wi-Fi. Hai să selectez un Wi-Fi. Bun, se conectează la Wi-Fi-ul meu de acasă. Și să vedem, check for updates. Face ceva. Uite, că o găsit. Mișto, așa funcționează firmware update-ul over the air, adică folosind o rețea wireless fără să fie nevoie ca să încărcați firmware-ul nou pe un card și să-l băgați în unitate. Asta chiar e util. Și am dat upgrade. Acum aș face și update-ul. Burn success. Sper că burn imaginea pe storage-ul intern și nu o să-mi ia foc acum în mână. Bun, are pornit. Nu văd nicio diferență. Și hai să mergem iar la unde eram la setări. Nu, aici. Settings aici. Și over the area. Și hai să vedem dacă mai avem ceva și în secțiunea asta. Deci presupun că astea sunt două tipuri de software. Da, vedeți că asta e una, e versiunea 4.07 și cealaltă e versiunea 1.17. Hai să vedem dacă avem update și de asta de MCU. O ținut minte parola, deci am memorat-o. Da, uite, avem două update-uri separate. No, deci asta e o funcție super mișto să poți face asta wireless, pentru că implicit ai putea să-ți legi telefonul, să-ți faci un hotspot pe telefon când ești cu ăsta la garaj sau, bineînțeles, să-l aduci în casă, să-l alimentezi pe cablu USB-C cum fac eu acum și să faci update-urile de soft fără să fie nevoie să le mai descarci de la ei de pe site, să le pui pe un card, să bagi cardul în el. Hai să vedem, nu știu unde. Uite, aici e zona de card. Asta, uite, are și un buton de on-off, asta nici nu am văzut până acum. Și cam asta e unitatea. Hai acum să-i dăm legătura lui Alex pe motor și să o pună el la un test cum se cuvine. Și mulțumesc Alex din studio. Alex pe motor aici preia legătura cu noul CarPurite 602, nou CarPurite de 6 inch făcut special pentru motocicletele BMW, pentru că vine ceva, nu vine nimic. Hai să mergem întâi, să nu stăm să facem o fază de Final Destination cu ciperanenea ăla. Deci da, avem în față nou CarPurite 602 special pentru motocicletele BMW. Modelul nou de 6 inch, pentru că într-un final CarPurite nu și-o dat seama și ei că 6 inch mai bun decât 5 și mai bun decât 7. De ce zic asta? Că am zis în clipurile anterioare despre alte modele de 6 inch. Ai o vizibilitate mult mai bună și din punctul meu de vedere, chiar dacă e mai mic ecranul, și din punctul meu de vedere arată mult mai bine pe motor, adică display-ul ăsta wide arată mult mai bine decât unul de 7 inch pentru iar cele de 5 inch personal mi se par cam mici. Adică mai avea spațiu pe care să-l umpli ca să nu trebuiască să te chiorăști. Dar display-ul ăla mic de 5 inch și cu modelele astea de 6 le rezolv. Bun. Ce vă interesează? Scurt și la obiect. Ăsta e foarte fain. Mă bucur că au pus un cozoroc mare pe unitate, pentru că am mai văzut de astea de 6 inch, știți, și au cozorocul mai mic. Un cozoroc mai mare e perfect. Și partea bună e că nici nu e prea mare cozorocul ăsta, că nici nu mă gândesc, știți cum, logic, la persoanele mai înalte. Dacă cozorocul ar fi mai lung, așa, mai e spre mine, stați așa, se iau curba asta, că e și mizerie,
Dă timpul eject pe partea asta. Logic, da? Dacă ar fi mai lung ăsta și eu aș fi un pic mai înalt, clar mi-ar obtura ecranul. Nu vorbesc de ecranul de jos. Ecranul în sine, unității. Gândiți-vă logic. Dacă eu mă uit de aici și îl văd acum perfect, e minunat. Dacă m-aș uita de aici și ecranul ar fi mai lung, vizibilitatea mea ar fi așa și ar fi partea de sus a unității obturate. Deci, mi se pare că ăsta e un mega mare pont să faci un oblon de ăsta, un cozoroc de ăsta destul de mare încât să protejeze, chiar să protejeze de soare, să fie util, ca nici să nu fie prea mare să-ți obtureze vederea la el. Și acum îl vedeți în față cu luminositatea la maxim, luminositatea automată e pornită, nu știu dacă are sens să intrăm, dar hai să confirmăm. Prima se iau din nou curba. Vine aici la setări, butonul de luminositate și da, vedeți că e la maxim luminositatea pe el. Și eu sunt cu ochelarii acum, ochelarii de soare că e minunat afară și văd extrem, extrem de bine. Cred că ăia 200 de niți și-au băgat în plus pe unitățile astea înălțite, pentru că, v-am zis, ecranul acum are 1000 de niți în loc de 800, fac un pic de diferență. Gândiți-vă logic, la unitățile majoritatea au 800 de niți, da? Și ăsta are 1000. Decât 25% mai luminos decât o unitate de 800 de niți. 25% e o valoare destul de mare. Și chiar se vede. Deci chiar se vede. Eu îmi dau seama acum cu ochelarii de soare, cred că dacă mi-aș da, adică 100% dacă mi-aș da jos, s-ar vedea mult mai bine, dar și acum cu ochelarii de soare văd extrem, extrem de bine display-ul. Bineînțeles, nu se compară cu o unitate de aia care are 2000 de niți, clar, pe dublu ar fi, dar deja suntem în punctul la zona asta și 800 e super ok, deci e suficient, nu vă gândiți că nu-l vedeți. Dar deja în zona asta de 1000 de niți suntem la capitolul luminozitate suficientă pentru zile cu soare în care și tu ai ochelari de soare pe ochi. Și ca notă de subsol aici și voi cum îl vedeți în momentul de față, nu-l vedeți la luminositate maximă pentru că am o lentilă ND pusă pe ecran de neutral density, o lentilă care întunecă imaginea, deci voi în punctul ăsta nu vedeți adevărata luminositate a ecranului. În caz că nu vedeți bine pe filmare, la capitolul sunet, ca la clipurile anterioare, nu o să vă zic nimica pentru că eu nu o să mai întrec carpuraiul și telefonul prin unitatea asta, deși asta ar trebui să fie nici că mai ok, parcă ziceau la ei pe site că au două antene Bluetooth, ceva de genul ăsta, sau Bluetooth pe două benzi. Ar trebui să fie mai ok, dar nu știu dacă pentru un singur rider sau aia ar fi mai util în caz că sunteți doi rider, adică tu și pasagerul. Dar nici nu interferează cu nimic, a vorbit la telefon, faptul că el are acum Bluetooth-ul pornit, eu am vorbit liniștit cu cardul legat la telefon mai devreme, nu interferează, nu au fost probleme de semnal să mă aud mai prost, să zic că bă, vezi că unitatea asta are un Bluetooth prea puternic și interferează dacă nu ai trecut cardul prin el. Nu-i card. Și ultima parte la display ce ne interesează, cum se mișcă și cât de sensibil e la mânușă, da? Și asta e testul exact. Se pare că e la fel ca orice altă unitate de asta care nu e no-name, care are cât de cât un brand de spate. Vedeți? Are un pic de lag, nimic exagerat, de funcționat funcționează, e perfect utilizabil. Aș vrea să-l văd mai rapid, mai sprinter ca un display de calitate apropiată unui display de telefon, da, bineînțeles. Dar cum e acum, e suficient, nu mă deranja niciodată. Hai să vedem, să dau și tap și pe niște butoane aici. Care e butonul de recenter? Ăsta, dau pe home, butonul ăsta mic, dau pe home iar, butonul ăsta mic, nu e nicio problemă. Touch-urile le registrează super bine, chiar și cu mânușă. Și din nou swipe. Eu vă arăt vouă de-a mă uit la drum. Sper atâta să nu mă rătăcesc, că restul grupului dus în față și trebuie să ajungem la Mureș. Și eu stau cu Gmaps-ul închis, că nu am mers pe traseu direct, mergem pe traseu de primare. Bun, deci da, ăsta e swipe exact așa cum îl vedeți acum. Hai să intrăm înapoi în Google Maps. La fel, nicio problemă. Hai să mergem la ecranul lui principal, care e ăsta, care are dashboard-ul ăla lui, care e în mile momentan și n-am reușit nici cum. Ia să vă pot să activez dashboard-ul ăla lui. Cards, pe care butonele de pe home oare? Da. Am încercat să țin apăsat ca la carpuraidurile celelalte,
dar nu se schimbă și n-am găsit de unde. Sigur se poate schimba de undeva, dar n-am găsit eu de unde. Altfel, aceleași funcții ca la celelalte car provider, că software-ul e cam același. Vedeți, frâna față, am atins-o și s-a prins în bord, frâna spate, băgăm și o avarie. Avaria nu mai apare, parcă la car provider de 700 apărea și avaria. Presiunea pneuri citite de la motocicletă, viteza, bineînțeles, odometru, toate astea, deși sunt mile pe oră, sunt citite la motocicletă, unghiul de inclinație, ora e citit de la telefon. Știu că am vrut să trece un buton de mode. Asta e dark mode. Încă nu s-a lămurit cum se schimbă kilometri pe oră în loc de mile, adică există metric, dar o să-i dau eu de cap. Rest la fel. Apa, voltajul de încărcare a bateriei, turometru, viteza curentă, treapta de viteză în care suntem. Asta-i. Nu simt eu momentan că face ceva cu mult mai bine în afară de cozorocul ăsta și display-ul mai luminos decât alte unități de genul ăsta. Da, îmi place și îmi place tare cozorocul că e mai mare. Și faptul că are display-ul ăsta un pic mai luminos decât ce foloseam înainte, mă face să zic că cel puțin momentan, acum în prima parte a anului, ăsta va fi sau asta va fi tableta cu CarPlay pe care voi continua să o folosesc. Ca asta de pe motor. Dacă aveți întrebări specifice de ceva, nu uitați, puteți să-mi scrieți liniștit în comentarii sau să-mi dați mesaje directe pe rețelele sociale. Pentru mine, Alex, de pe motor, atât a fost. Mă grăbesc spre Târgu Mureș ca să mănânc un Leberkäse burger la sandwicheria mea preferată și singura de altfel pe care o știu din Târgu Mureș, la Berking. Nu e post sponsorizat, nu e reclamă, doar că îmi plac tare sandwich-urile alea. O să le vedeți dată pe care mă urmăriți pe Instagram la story. Da, din nou, Alex pe motor aici, over and out. Alex din studio, preia legătura, te rog. Mulțumim, Alex pe motor, pentru testul adevărat ce l-ai făcut pe motor și acum, astea fiind spuse, hai să trecem prin lista de chestii care nu mi-au plăcut și nu îmi plac la el și ce neajunsuri, ca să le zic așa, am descoperit eu. În primul rând mi-am notat aici și unul din cele mai nașpa neajunsuri care pot să le aibă o unitate de genul ăsta, nu are antenă GPS sau modem GPS intern. Față de alte unități care deja au GPS plus GLONASS, deci două module pentru două conectări separate la două rețele diferite de sateliți de localizare, ăsta nu are deloc. De ce e important asta? Pentru că în documentația Apple și probabil și la Android de la fel, dar în documentația la Apple pentru CarPlay zice clar că dacă ești conectat la CarPlay pe wireless și dispozitivul la care ești conectat, în cazul ăsta tablete, da, și la mașină, dacă ai CarPlay, da, și conectat la mașină, întotdeauna va folosi antena dispozitivului la care ești conectat pentru localizare. Pentru că sunt mai multe motive aici, dar principalul e modulul intern al dispozitivului sau mașinii tale de GPS e făcut să meargă la putere maximă tot timpul, pe când telefonul, fiind pe baterie, e optimizat să meargă optimizat, nu la putere maximă, să meargă când cu ba mai tare, ba mai încet, în funcție de puterea pe care o are telefonul la dispoziție, care la rândul ei îi în funcție de încărcarea care există în baterie. Așa că dacă ăsta nu are GPS și GLONASS, nici măcar GPS intern, o să se bazeze întotdeauna pe GPS-ul telefonului tău, care în 90% din cazuri nu va fi așa de accurate, nu va fi acuratețea așa mare cum e de la unitate de asta exterioară, dacă ar avea ea modulul de GPS sau GPS plus GLONASS. Din nou, 90% din timp s-ar putea să nu fie o problemă asta, dar în 10% s-ar putea și situațiile alea de 10% din timp când ai fi vrut să ai antenă, modul GPS în asta, sunt alea cele mai nasoale, probabil. Pe lângă asta, pe cât de tare îmi place mărimea asta nouă a display-ului de 6,25 inch, care v-am zis de-a lungul timpului, din punctul meu de vedere și cred că a majorității, mărimea perfectă pentru majoritatea oamenilor, pentru că 5 e prea mic și 7 deja e prea mare și 7 nu are sens dacă nu ai probleme de vedere și simți nevoia de un ecran mai mare. Îi rezoluția cam mică. Deci, deși display-ul e de 1000 de nits luminozitatea, rezoluția e de 1080 pe 540.
care pe un dispozitiv de genul ăsta, la banii ăștia, e cam puțin din punctul meu de vedere. Aș fi vrut să văd o rezoluție mai mare. Măcar ca la competitorii din clasa de 6 inch care au rezoluție pe la 1440 pe 720 mi-am notat. Și are dezavantaj, deși la început ziceam că e mișto că au garanția de 24 de luni, se pare un pic cam nasol că față de alții iau fereastra de returnare doar de 30 de zile, pentru că alte companii care fac genul ăsta de tablete au 60 de zile. Bun, și v-am spus la început că o să vă povestesc că acum pe finalul clipului ce problemă am găsit la el. Deci am găsit un bug care e destul de stupid. Faza e, cum v-am zis și în alte clipuri anterioare când am vorbit de chestiile astea și ați văzut. Eu am telefonul conectat la unitate, la tableta de CarPlay, plus telefonul conectat la Cardo. La mine Cardo nu e conectat la asta, pentru că vreau cea mai bună calitate a sunetului. Și la ce sunet îmi intră mie în cască, în Cardo să aud, și la sunetul preluat din microfonul căștii mele, când vorbesc cu cineva la telefon. Ce se întâmplă? Că nu funcționează toate dispozitivele așa cu rețeaua cum v-am explicat-o, dar dau tap, spre exemplu, pe un mesaj, ca să trimit un mesaj cu Siri, da? Pentru că nu poți să scrii pe ea mesaje pe CarPlay, nu poți să scrii, n-ai tastatură. Că selectezi un mesaj, se activează Siri și te întreabă ce vrei să transmiți persoanele. Sau o apelezi direct pe Siri, să-i dau direct o comandă. Sună pe cineva, trimite un mesaj cuiva sau schimbă melodia, da? Chestia asta fură semnalul audio. În loc să lase semnalul audio să funcționeze între telefon și Cardo-ul meu, ăsta îl fure și trece semnalul audio pe ea, care bineînțeles nu are niciun sens, pentru că asta nu are nici boxe și nici microfon și nici nu e conectată la nimic cu boxe și microfon. Și asta se întâmplă absolut de fiecare dată și mi se pare un bug destul de nasol, pentru că înseamnă că din mers nu mai pot să o apelez pe Siri să o folosesc cum o foloseam înainte cu alte unități. No, și într-adevăr chiar e un bug ăsta, am discutat cu cei la CarPuride, le-am dat toate datele, video cum să reproducă și sper că va fi rezolvat într-o versiune viitoare de software. Bun, și chiar ultima parte, acum hai să vorbim de preț. Ca de obicei la CarPuride aveți reducere 30% cu codul Alex pe motor, găsiți și codul jos în descriere și link-ul în descriere și tot ce vreți. Ca preț asta o scoate undeva pe la 300 și ceva de dolari, 310 dolari, ceva de genul ăsta, care îi, să zicem, în linie cu alte unități din clasa asta de 6 inch, care din nou aveți jos în descriere și link-uri și coduri de reducere. Bun, dacă vreți să-l cumpărați, dacă vă gândiți să-l cumpărați, nu știu să vi recomand. Sincer, nu știu dacă să vi recomand sau nu. Are și avantaje și dezavantaje și foarte important ca voi să decideți acum ce vreți. Vreți un brightness, o luminositate mai mare? Mergeți pe ăsta. Vreți o rezoluție mai mare în 6 inch? Nu mergeți pe ăsta. Vreți 12 luni garanție? Nu mergeți pe ăsta. Vreți 24 de luni garanție? Mergeți pe ăsta și așa mai departe. Pentru că v-am listat toate chestiile ce le aduce noi și ce le face diferit, plus ce probleme văd eu cu el, precum lipsa GPS-ului, care mi se pare destul de importantă, mai ales că e la fel la preț ca alte unități din clasa asta de 6 inch de la alte branduri. Voi trebuie să decideți ce vreți să faceți. Eu personal nu știu dacă o să continui cu modelul ăsta, cel puțin până nu odată repară problema cu sunetul, cu furatul de output audio, ce vă ziceam mai devreme, și în al doilea rând, poate până nu văd GPS dedicat pe el. Pentru că, din punctul meu de vedere, deși e o unitate foarte faină și ați văzut că se mișcă foarte bine, mi se pare că am ciudat un pic zona asta de preț și în zona asta de preț să ai un display cu o rezoluție așa de mică și să nu ai GPS și GLONASS integrat. Să te bazezi doar pe modulul de GPS a telefonului tău. Mi se pare că am ciudat la banii ăștia. Aș fi vrut să văd unitatea asta mai ieftină. Dar pe de altă parte, dacă prețuiți garanția, 24 de luni versus 12 la majoritatea producătorilor, e cam greu să vă zic să nu încercați CarPuride. Dar oricum, astea fiind spuse, ca de obicei trebuie să știți că unitatea asta mi-a fost trimisă gratuit. Niciodată nu mi s-a cerut să zic nimica din ce nu vreau. După cât ați văzut, cred că în clipul ăsta că m-am plâns de ce nu-mi place la el, cred că vă dați seama că e adevărat. Și bineînțeles nu am luat niciun ban, deci părerea și tot ce v-am zis eu este opinia mea proprie și personală și ei nu au avut nimic de a face cu ei. Adică ei văd clipul ăsta odată cu voi, practic, nu-l văd înainte. Da.
Dacă vreți în continuare să mă sprijiniți pentru astfel de clipuri, să facem astfel de texte extensiv, aveți mai multe modalități, în primul rând cele de bază, like, share, subscribe, hype dacă aveți buton de hype și dacă vreți să susțineți canalul, folosiți butonul sau butonul de join de dedesubt sau în descriere găsiți un link de membership. Ăla e cel mai bun mod de a sprijini canalul. Numai dacă faceți asta, nu o faceți, recomandarea mea, nu o faceți de pe dispozitive Apple, că o să plătiți voi 2 lei în plus pe lună, ceea ce mai bine nu. Și așa mie Google 3 lei, nu mai are rost să mai plătiți și voi încă 2 la Apple. Da, astea fi spuse. Vă mulțumesc că ați rămas până aici. Nu uitați până data viitoare. Fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfaltul scați.